Hasta la vista, baby. Oh! Clar, mingea pe apă. Revedem apoi cu puțină șansă. Hai să vedem ce s-a întâmplat la poarta cealaltă. Cred că deja s-a dat un gol. Este 1-0 pentru Serbia. Un gol ce a surprins și televiziunea olandeză, care ne prezenta ratarea lovitului de la 4 metri, în timp ce Serbia au reușit să înscrie formații. Hai să vedem acum. Este situație de om în plus, pericol mare acolo și vine și golul. Un șut pe la capul portarului Roreco. 1-1 așadar. Spania egale situație. Cred că este o eliminare acolo. Om în plus și este 2-1 pentru Spania. Foarte bine pasă la extrem. Când suntem destul de aproape de jumătatea meciului. Șut în forță, unghiul e foarte, foarte mic, iar portarul evident foarte atent. Încă o dată, pasă de pe extrema la alta, un pic mai multă viteză în combinații și șutul excelent de pe prima bară. O fază frumoasă, o fază 2-2. Foarte frumoasă acțiunea, în ciuda faptului că fundașul. Frumoasă pasă acolo, atenție! Perez este într-o situație excelentă și un gol reușit de Ivan Perez, 2 pentru Spania, gol marcat de Perez, superbă pasa pe brațul accidentat acolo lui Perez, dar de care sârbii vor încerca să profite. Mai multe fente. Excepțională torpilă. Un șut direct în plasă, o forță în Serbia, Spania. Au apărut golurile și cu o viteză destul de mare. Acum, cu o frecvență mare a pătrarului Sirani, un jucător născut în Ungaria, dar care a fost naturalizat. 3-3, om în plus din mișcare. Atenție, poziție bună și șut superb acolo. În stânga portarului este Vania Udovici de la Blan. Este și omul care a ieșit pe locul secund. Minghel, cel eliminat. Sârbii își fac acolo poziția de zonă. Oh! Ce torpilă până la urmă. Încă un sârb ce luptă formidabilă în apă. Apășitul ăsta teleidat al lui Ragen. Este 5, lasă o exploateze. Ragen a fost eliminat. O eliminare, vă reamintesc, durează 20 de secunde. Destul de bună viteza de circulație a balonului. Hai să vedem și șutul care vine acum deodată Perone și el al doilea gol în meci. 5-4 Perone. Așadar, pentru Spania. Sârbii din nou nu se grăbesc, încercând să profite la maxim de acest avantaj și de timp, dar să și înscrie, să vedem dacă vor reuși. Deodată Spania încearcă să reziste, dar este gol. Gol marcat de extrema stângă. Undeva pe deasupra brațului fundației. Garcia și încă o dată să vedem unde. Probabil contraatac al Serbiei. Este un om în plus acolo. O situație de 1-1 clară. Să vedem câteva fente și vine și golul. Unul simplu marcat de Vaș. Ajunge în această poziție la 6-7 metri de poartă. Avea o fentă, 2-3. Portarul pierde din înălțime și în final 5 Serbia la 2 goluri. Spania la 2 goluri în turnee recente. Contraatac. Serbia, primiți forța acestei echipe cât de repede ajunge la poarta adversă și vine golul încă o dată. Pietlovici. Priviți cât de repede pleacă Pietlovici. Cum poate ajunge oare la 5 metri de poartă în doar 7-8 secunde? Au punctat cu doar 4 oameni sârbii. Cum pasă la centru, se poate trage de acolo. Un șut puternic care trece pe sub cotul portarului. Gol.